Salutare bun și bine v-am regăsit la un nou videoclip de Minecraft Hardcore pe acest canal. Eu sunt Nexus și sunt puțin răcit, dar sunt aici alături de voi pe Minecraft Hardcore. Și nu e speedrun, vorbesc așa mai repede pentru că mă grăbesc, trebuie să ajung undeva. Și am zis să filmez acest videoclip dacă tot am ocazia asta, pentru că săptămâna aceasta nu am timp. Ok, nu-mi place sunetul de la Minecraft pentru că, bă, sunetul e fain, dar s-ar putea să-mi iau copyright și nu vreau chestia aceasta, mi-am mai luat odată copyright pentru că ascultam muzică pe un live sau I don't know, nu știu ce făceam. Bun, haideți să vă zic scopul acestui videoclip și dacă vă place continui, dacă nu, asta este, nu vă place, n-am ce să vă fac. Deci, eu mă joc Minecraft Hardcore aici, frumos, și la fiecare videoclip postat sau ceva de genul o să adaug alte moduri jmechere. Și așa se va crea ceva. LOL, am găsit iron. Se va crea o serie de Minecraft Hardcore mult mai interesantă decât cea cu câteva moduri, cum ar fi ăsta cu harta și nu știu, altele, I don't know. O să avem biome-uri noi, chestii, trestii, în modurile celelalte. Să mai fac un de asta. Bun, deci, ca să zic pe scurt ce moduri am modul ăsta cu harta, am modul carry-on, adică pot să iau, de exemplu, uite, pun ăsta pe aici pe jos, apoi shift click dreapta și la un brațe. Și mai am modul ăsta cu harta, am modul acesta cu falling tree, adică sparg un copac, un bloc și se sparge tot, dar durabilitatea mea ia. Deci am 19, 119 și când sparg am 113, gen câte blocuri are copacul, atâtea blocuri mea din durabilitate. E destul de interesant. Și da. 1, 2, 3. Bă. Să nu vă aud că faceți glume. Cu ce am zis eu aici. Ok? Mi-am aruncat toporul. Ok. Mamă, câte avași pe hartă. Holy shit. N-aș vrea să fac ca... Opa. Ca pe celălalt videoclip. Nu știu, am mai filmat un videoclip înainte. A mers, nu știu, aveam vreo 20 minute de filmare. Și în realitate aveam cam aproape o oră de când am filmat. Și da. Să vă zic ce am făcut. Am mers frumos, tot așa era un rewind ăsta, numai că mult mai adânc și am căzut. Gen, în fața mea erau niște pumpkin, am zis, wow, uite pumpkin. Asta era în gândul meu, n-am zis asta pe video. Și n-am văzut rewind-ul și am căzut în el, n-am apucat să fac nimic, asta e. Pe aici, nu știu, nu mai găsesc eu ceva iron. Să-mi fac doar armură, nu mă bat cu spiderul ăla. Ok. Am crezut să vine să mă atace. Cum am un schelet aici? Bă, aici... Bă, ce e aici? Bă, mai am plecat. Nu mai stau la... Bă. Nu mai stau la discuții. Plec. Bă. Cățelul. Am auzit eu cățelul? Atât. Până acum n-am găsit niciun animal. Wow, ce tare. Găini. Nu mănânc eu găini. În realitate merge. La Minecraft nu merge. Doamne, ce neamuzant sunt. Ok, bro. Dă-mi și mie niște animale, please. O să mor de foame.
Dar măcar nu mor ca pe Bedrock. Aici mă lasă în jumătate de inimă. Uite! Oh, yes! Oh, yeah! Mai erau oaie. Mamă, uite-o! Măcar am pat, guys. Atât vroiam să aud de la viața aceasta frumoasă. Oh, Iron. Mi se pare mi să puțin lag. Stați așa dă un reload la chunk-uri, frumos. Da, mă, da, trebuia să dau un reload la chunk-uri. Nu știu, când intru tot timpul în Minecraft, așa faci, nu știu ce are. Asta așa că primisem un apel. Ce am uitat să vă zic la început de video a fost să vă urez un Paște fericit la tuturor și să fiți fericiți alături de oamenii pe care îi iubiți și să-i apreciați. Porcule, ce faci? Bă, n-ai murit? Băi, nebune. Cum adică să nu mori? Bă, faci mișto? Uite! Paște fericit. Te-am tăiat de Paște. Mamă, spurus? O, atât... O, ce s-aude, mă? S-auzi ceva îmbuzit. Sau sunt eu nebun și am auzenii. Auzuri. Cum să zice. Hai. Bă, se aude, bă, ciudat, mă. Ce are, mă? Și-a revenit. O să iau câțiva copaci de sprus. Pentru că sprusul este copacul meu preferat, guys. Dacă nu știați, sprusul este copacul meu preferat. Iar ăla de bărci sau bărci, cred că se pronunță, îl urăsc. Nu că îl urăsc. E frumușel și ăla, dar nu prea mă atrage, așa, știți? Nu prea îmi place mie. Le faci mișto? Așa. Nu știu, câteodată e ciudat modul ăsta cu Falling Tree-ul. Mama, nu mai am mâncare. Înțeles. Păi eu o să stau aici puțin și o să-mi fac ceva de mâncare. Hai că-mi fac eu ceva de mâncare. Bun, așteptăm. Bun, înainte de a ne culca, o să mâncăm ceva pentru că nu putem să ne culcăm pe stomacul gol. What? Lol, uite unde e bucata asta. Gata. Bun. Prima zi din Minecraft Hardcore a trecut. Mai avem încă 99. Am zis și eu așa. Nu știu câte zile o să fac. Pe Minecraft, nu în realitate. Mâncarea. Bun. Și haideți să ne continuăm drumețiile. What? Nu mi-a luat damage acolo? Ok. Mi-a plăcut la ăla. Sau ce-am... Bă. Câmpie. What? Ce faceți, porcilor? Mamă, ce ciudat a sunat asta.
Bro, are you kidding me? Tocmai de acolo am venit. Holy shit, ce era să sar aici? Nu știu, în stânga sau în dreapta? Hai, din stânga. Că în dreapta tot am fost. Ba, ba, baia de zăpadă. Păi știi ce? Nu chiar baia de zăpadă, e un munte, dar acolo să merg. Wow, pentru prima dată am intrat în apă. Ok. S-a auzit un zombie, I don't care, nu-mi pasă, îl bat cum vreau eu. Bă, sincer. Hmm. Hai, pam, pam, pam. Oh, my brother. Mă, m-am trezit și Iron. Aveam și căl. Doamne. Ăștia? Nu, nu, o să cad, o să cad. Ah, ok. Nu mă întrebați de ce sunt așa tăcut, că nici eu nu știu. Ori dacă se ridice până acolo, mor. Mor. Uite, era acolo. What emerald? Și ce ar trebui să bag ca viitor mod? Modul ăla, just zoom. Ar fi o idee. Bun. Trebuie să-mi fac un toporișcă. Bam, un scutulei, nu? Ăla. Și un alt toporișcă. Ai zis la asta toporișcă? Cred că am înnebunit. Și dacă toți sunt aici la prăjit, o să mai prăzești niște mâncărică. Hai că am vorbit iară. Prăjesc. Mamă, bă, noroc era apă. Dacă era altceva. Și cădeam înăuntru, muream. Asta mai are 2 durabilitate. În cine poți da un găină? Nu. Nu, da. Da? Stai așa. Asta e că trebuie să-mi fac armurica. Era să fac niște garduri acolo. Atât. Bun, am și full armură, am și unelte, am de toate. Aș putea să mai fac o sabie. Da, și cred că asta o să fac. Și intru direct în mena. Bă, lopata asta, I don't care. Aruncăm ăla. Spargem furnace. Ok. Spargem și ăsta. Și punem asta aici, asta aici, asta aici, asta aici. Câteva blocuri pe aici. Bă. Bă, trebuia să-mi iau o... Opa!
Hopa, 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 ce-am văzut eu acolo pe hartă. Hopa. Bă, cred că o să mă duc eu un alt videoclip în mină, un alt episod. Hopa. Mamă, câța villager, frate meu. Da, mai aici un spawn point. Șală mișto. Cred că asta o să fie casa mea. Hai, bă, ce faceți mai aici? Bă, nebunilor. Bă. Cam le-am încălcat intimitatea. Tu n-ai era acolo? Uite un blast furnace. Bă, nu știu, seaua astea poate să-mi trebuiască, nu știu. Salut, măi, sosule. Da, doar o bucată. Deci n-am luat-o, așa. Bă, dar nu prea sunt case aici. Oh, Hebel acolo, frumos. What? Deci lemn, succes și nu-i... Bă, faci mișto? Bă, o să am nevoie de asta în viitor. Am apăsat din greșeală ăla. N-ați văzut nimic de guys, da? Bă. Bun. Bă, ce am făcut, mă? Bun, stați așa puțin. Bun. Gata. Au câștigat vocile. Le părăsi nevastă, bă. Bă, sincer, aș mai avea puțin timp să intru în acea mină, dar nu am chesturi. Nu am ce să pun și n-am... Bă, o să-mi fac casa aici, frate. O să mă mula năsoșește aici. Au, vă supărați dacă îmi pun și eu pat aici între voi. Nu vă supărați dacă vă sparg puțin mobila asta urâtă. Și nu vă supărați dacă vă sechestrez bă. Ok. Bă, o să fac aici un double chest. Dă-te, mă, găino. Aici o să vin două de astea, așa, fiți atenți. A, n-am, furnace. Ok, never. Bam. Bam. Aș putea să iau pâinicile astea la mine. No, 154 să-l păstrez. Da, mâncare. Bă, e deja seara, frate. Bă, ăsta e patul meu, bă. Nemernic mic ce ești. Bă, mă pupă găina. Bă. Singur? Nu o să vrea să plece. Nu vei pleca, năsosule. Ha, stați așa. Home. Hai că am scris.
selectăm pe roșu și plecăm în mină. Bă. Hop, aici, hop și hop. Bun, frații mei, am ajuns aici în mina. Mamă, da, zombală e acolo. Băi, și nu știu, frate. Ar trebui să vorbesc mai tare pe videoclipuri? Că din câte am văzut, mă aud foarte încet. Nu știu. Poate de la microfon ar trebui să schimb. Oricum, am în plan ca să-mi iau alt microfon, nu știu, ceva, ori de la Kiris, ori, nu știu, am văzut ceva, un microfon pe care îl folosesc mulți youtuberi. Gen am aici în oraș la mine în Altex, ceva, un microfon de la Kiris la 5 milioane, 500 de lei. Și nu știu ce să zic, dacă are aceleași performanțe care le-au celelalte microfoane pe care le-au youtuberii, Rafael, ăsta, care mai este, dar microfonul așa, de Sami parcă sau, nu mai știu. Dacă se merită, bă, păi și eu cum mai ies de aici? Uite, ăștia deja vin la mine, frate. Bă, sincer, ce-o fi, ok? Mergem cu Dumnezeu înainte. Da. Bă, am uitat să-mi iau Lăpățescu. Oh! Am picioarele. Bă, din cauza la scut, frate. Ați văzut că am apăsat și nu s-a pus din cauza la scut. Vine un zombie în spate, dar I don't care, nu-mi pasă. Bă, dar ce vine ăsta așa repede? Băi, grăbiți să mă moare. Bă. Bă. Bă, aș putea să-i... Mamă, vezi că i-am dat 2 bucăți. 6 atac damage? A, stai că cred că și-o dat damage. What? Unde sunt ăștia, bro? Ok, nu-mi pasă. De ce se aude? De fapt îmi pasă puțin, dar... Nu. Opa, ce faceți, mai ironule? Hopai hop și iar hop, cuțulca. Doamne. Bă, cade ăsta în cap. Na, bro. Ăsta abia am dat 3 hituri. Înseamnă că ăla și-a luat ceva damage. Am crezut că e lapisul ăla. Doamne. Na, frate, joacă-l pe ăla. Dacă nu spărgeam blocul ăla de aer în acolo, nu ajungea la mine. Ana. A, am văzut asta. Bă. Yo, i-am dat 2 hituri. 3 armură. Cima. Astea o să le folosesc când o să merg în Nether. Dacă o să ajung până acolo. Mamă, da. Cave-ul. Bă, era capcan în Minecraft. Ăsta, ironul ăsta aici. Mojang, bro. Voi faceți mișto de mine, mă? Da.
Ăla e cumva de la The Warden? Nu. Am crezut că e din ăla, The Warden, cum se cheamă? Nu Ancient City, Sculk de ăla, știi? Da, mă, eu joc Minecraft de vreo 7 ani, cred. Și nu știu ce tare. Ce tare. Vă întreb pe voi. Doamne, am înnebunit, am luat o razna. Fii atent că aici e iar trep. Sau ăla de acolo. Din stânga e trep. E pe unde vin? Oh, mai mult. Nu știu de ce culeg eu acum atât iron. De fapt, bă, dau să am nevoie. Dacă vreau să bag moduri cu arme. Da. Nu știu dacă se bag ăla MK Guns sau TAKZ. Scrieți în comentarii care mod vă place mai mult. Ăla TAKZ sau am crezut că vine la mine. Sau ăla Tax Gun sau ceva genul se cheamă. A, ba nu. Tax sau MK Guns sau ceva genul. Nu mai știu exact, nu m-am mai jucat cu modul ăla de 20 de ani, că 20 de ani. Mă atacă! Vreau să iau lapisul ăsta de aici, domnule. Au. Au. Bro! De ce atacă ăla așa repede, frate? Într-o secundă și încărcat. Păi dacă ăștia de pe Java atacă așa pe Bedrock? Chiar, fraților, n-am mai jucat Minecraft pe telefon Bedrock de mult timp. Scrieți în comentarii dacă ați vrea să joc Minecraft Bedrock înapoi. Ce amintiri. Da. Holy shit. Bun. Pot să fac... nu mai pot să fac, era pe celălalt server. Da. Credeam că pot să fac backpack acum, dar... Nu dădea. Văd acolo mai share. Bă, frate! Și cred că o să las și eu acest videoclip aici. Ați așa să mă baricadez eu bine aici. Ok. Eu am fost Nexus. Pa, pa.